Îl spune aici? Da, dar să-mi zici dacă să citesc. O să vadă că citești, da. Mi-ar nimic și mai devreme să mai vedea așa din când. Acum știi să filmezi, da? Filmezi? Da. Mă trezesc în cameră cu doi mascați și cu ofițerul de serviciu. Hai la cabinet. Am făcut ceva? Doamna doctor, ce că ai probleme cu inima. Da, doamnă, dați-mi o pastilă de inimă, că mă doare undeva. Ți-aduce aminte după cine te-ai injectat? Parcă eu stau să-i controlez. A băgat toată lumea la comun. Care e problema? Ai HIV. Cu ce se mănâncă? Spuneți-mi pe limba mea, că eu nu știu nimic despre asta. Ești seropozitivă. Haideți, doamna doctor, SIDA. Simt cum mă albesc și mi se îndoaie genunchii și leșini. Sunt la Rava. Abia ce-am căzut la pușcărie. Era să omor pe cineva. Mă căuta garda, eram în urmărire generală pentru tâlhărie și încălcare. Un an de zile am dat în damn la geală, că nu mă las imprins. Schimbam casele săptămânal. Obosise. Eram ca un câine din ăla agonit de toată lumea, cu șut în cur. Heroina era refugiul meu. Ca să uit de stres, am început să bag în venă. Așa știam că mi-afectează suferința. Mă injectam pentru prima dată în 99, că la țigară trăgeam de prin 95, de când cu pliculețul. Mamă, cum era marfă. N-am mai fost așa ceva după. La folie nu-mi plăcea. Trebuie să ai plămâni. Te rupe. Eram în Sevraș. De disperare că nu venea nimeni să-mi aducă marfa, am ieșit la gară. Cu hoi de oameni. Îl văd pe om. Are bani la piept, cărămidă. Vreau să-l fac cu umărul, să mă duc spre el, dar se înțeapă fraierul. Țip. Îi dau una, bam, cu cotul în ochi. Cade și dă cu cotul de bordură. Baltă de sânge. Mă panichez. Se strânge și lumea. Mă iau în civil și mă bag într-o gheretă. Zicea la mine. Nasol, dacă te prinde și cu arme, e mai mult. Fac o regie, mă arunc pe jos și arunc briceagul sub un birou. Vine unul de la circa 3, te duci cu crimă la pușcărie. Și care e problema ta? Ăsta e Stella, căutată de circa 19, la Alexandria, de cutare. Ne luăm grad de general. Simțiți-vă bine, bă, fraierilor. Dați-vă undeva. Era dracu de mai smartoaică. În halul ăsta ai ajuns. I-ai dat să-i mulțumești lui Dumnezeu că n-a murit omul. Mi-e rău de-mi vine rău. Și mă dau cu capul de pereți. Când ești în sevragi, nu mai știi de tine. Mi se aprind beculețe, încep să înțeleg și eu ce am făcut. Îmi vine imaginea cu ăla în balta de sânge. Mi-a dat 6 ani. Așa am ajuns iar la penitenciar. A 3-a mea pedeapsă. Toată viața mea a fost un haos. Sunt Stella Chiorea și azi împlinesc 38 de ani, din care 10 am stat la pușcărie. Am fost mardaică, șpringară, mafioată, am tras la venă, am bătut și am băut. Dar n-am omorât pe nimeni. Încă. Niciodată n-am luat nimic de la săraci. Sunt seropozitivă de 14 ani și recent am aflat că am hepatita C. Acum 3 ani m-am lăsat de droguri, mai bine bag la aparate. De vreo 2 am început să-i ajut pe alții. Sunt voluntară la un ONG, lucrez cu seropozitivii și heriomani. Le explic cum să ne ferim de întuneric ca să găsim lumina din suflet. Dar știu că într-o secundă, dacă nu știi să o întorci, o să cazi.